Cerul și pământul, cerul și pământul în cântec răsună. Îngeri și oameni, îngeri și oameni cântă împreună. Hristos se naște, Domnul coboară. Îngerii cântă, magii la doar. Păstori aleargă, iesele înconjoară, mari minuni se întâmplară. Păstori aleargă, iesele înconjoară, mari minuni se întâmplară. În viflaim azi, e mare minune. Vergură curată, fiu născut în lume. Hristos se naște, Domnul coboară. Îngerii cântă, magii la doară. Păstori aleargă, iesele înconjoară, mari minuni se întâmplară. Păstori aleargă, iesele înconjoară, mari minuni se întâmplară. Din răsărit vin magi cu bucurie. Cu dar de smirnă, aur și tămâie. Hristos se naște, Domnul coboară. Îngerii cântă, magii la doară. Păsturi aleargă, iesele înconjoară, mari minuni se întâmplară. Păsturi aleargă, iesele înconjoară, mari minuni se întâmplară. Din cer cuvântul în trup se arată. Noaptea din lume, zi se face îndată. Hristos se naște, Domnul coboară. Îngerii cântă, magii la doară. Păsturi aleargă, iesele înconjoară, mari minuni se întâmplară. Păstori aleargă, iesele înconjoară, mari minuni se întâmplară. Hristos, cu vesel suflet, vesele cântare. Hristos se naște, Domnul coboară. Îngerii cântă, magii la doară. Păstori aleargă, iesele înconjoară, mari minuni se întâmplară. Păstori aleargă, iesele înconjoară, mari minuni se întâmplară. Dar au fost alungați cu răutate.
Ce agitație! E plin Betlemul de străini din toată lumea și toți vor să nopteze la mine. De parcă eu aș fi bogat. Să mă las în pace! Rău ai făcut. Ce ai cu bietul om? Caută și el un loc curat și cald, unde se nască logonica. N-ai văzut ce fir avea la sărăcuța? Sunt obosiți și flămânzi de pe drum. Obosiți? Ce mă interesează pe mine durerile altora? Eu doar de viața mea vreau să știu. E bine să știi că pe mine nu m-a lăsat inima să-i alungă așa în frigulierne. Așa că i-am găzduit în peștera din spatele casei, unde avem staulul de vite. Am pregătit acolo fum proaspăt și paie curată pentru ostenisii călători. Mi-era atât de milă de săraca femeie, încât i-am dat și haine de pe mine ca să se încălzească. M-am mirat foarte tare, mă, steaua cea mare ce strălucea deasupra peșterii. Oare ce-o fi însemnând? Steaua sus de soare, ca o taină mare, steaua strălucește și luminestește, și luminestește, că astăzi curata, prea nevinovata, Fecioara Maria, naște pe Mesia, naște pe Mesia. Magii cu înzăriră, steaua și pornire, mergând după rază, pe Hristos în bază, pe Hristos în bază. Ce tot spui acolo, femeie? Cum? E primit în staulul vitelor după ce eu îi alungasem? Am să merg chiar acum să-i gonesc. Eu n-am nevoie de probleme, da. Am să le arăt ce înseamnă să ne socotească porunca. Iertare, prea fericite gazde. Vă rog tare mult să mă ajutați. Ești aici, bătrâne! Îndrăznesc să intri în casa mea după ce eu te-am alungat? Am să-ți arăt ce înseamnă să nu mă asculți. Măi, omule, ce-i cu tine? Cum poți fi atât de necuvincios cu un străin? Intră, omule, în casă ca ei să îngheți. Spune, ce dorești? Mare minune, Maria a născut un fiu și am pus numele Iisus așa cum a prevestit Domnul Dumnezeu prin îngeri. Au venit păstori și s-au închinat pruncului. Cete de îngeri cântau. Credeți-mă, tot ce vă spun s-a întâmplat aebia, sunt foarte fericit. Dumnezeu s-a milostivit față de poporul său, dar sunt și trist pentru că nu pot să o ajut pe Maria care plânge. Ce s-a întâmplat? De ce plânge Maria? Este bine în staulul de vite, numai că nu are scutece pentru înfășat prunc. Ei, acum vei vrea să-ți dau și haină pentru copilul tău. Nu-ți dau nimic! Ieși de aici până nu chem soldații să te aresteze. Bunule bătrân, nu l-asculta pe acest om că nu mai gurai de el. Scutece nu am să-i dau că noi nu am avut copii. Dar te pot ajuta dându-ți niște turte pe care tocmai le-am făcut de mâncare. Ia-le, ți-i dai Maria să mănânce și vedeți voi cum ce vrăceați pruncul. Și adu-o pe Maria în casă, să se încălzească la sobă. Femeie, eu cred că tu nu mai judești de puteri să mă frunții fața străinilor. O să-ți pară rău pentru faptele și vorbele tale de astăzi. Cum de te mai rabdă bunul Dumnezeu cu inima ta cea rea? Cum poți să alungi în frigul ierni un bătrân necăjit și o femeie care abia născut cu pruncul în brațe? Să vă binecuvinteze Dumnezeu, să pogoare harul său peste această casă și peste voi, cinstite gazde. Binecuvântată fi tu între femei și binecuvântat fie rodul pântecului tău. Vă rămânem recunoscători pentru căldura care ne-ați primit și pentru tot ajutorul pe care ne-ați dat. Bucură-te, ceea ce plină de har, Domnul este cu tine. Grăiește, Doamne, robii tăi ascultă. De peste mor și țări, călăuzit de stea, au venit trei crai de la răsărit pentru a se închina cu smerenie pruncului. Nu vă temeți! Binecuvântat ești, Doamne, binevoiește a ne primi pe noi, robii tăi, cei ce cu umilință îndrăznesc ca să închina ție, a te slăvi și a te duce darul. Au ca un împărat, stăpânitor al cerului și al pământului, conducător al neamurilor pe căile împărăției veșnice. Tămâie ca un iarhiereu, că tu sfințești oamenii și lumea au tu o vei curățită fără de lege. Slavă ție, Doamne, milă de robii tăi! Poruncă dau vouă să nu vă întoarceți la casele voastre pe aceeași cale prin Ierusalim, nici să vestiți cumva regelui rău despre prunc, pentru că acesta vrea să ia viață. Mergeți în pace!
Domnul Dumnezeu m-a trimis să vestesc pedeapsa divină pentru că a fost rău și nu l-a primit pe pruncul Dumnezeu. Să nu mor niciodată și purtând numele de Moș Crăciun, să merg an de an în toată lumea, dăruind cadouri minunate tuturor copiilor. Și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi. Să ne bucurăm de iubirea pe care Dumnezeu ne-o arată. Iisus Hristos a venit să împartă cu noi bogățiile divinității sale, să avem inimile pline de bucurie și lumină sfântă. Dincolo, pe stânci ascuns.
stața de inimie, iar toiagul îi de sânge și îi sufletul de înger. Scoală rază, nu dormi. Legea creștinească astăzi să se veselească, toți mare s-a iubit, Colosul s-a răsărit. Și străluce cu tărie, vesti mare bucurie, că veșnicul Dumnezeu a trimis pe Fiul Său. Mântuirea se vestește, precum steaua strălucește, că la Sfântul răsărit, întâi steaua s-a iubit. Răsăritul cel de sus s-a vestit și l-a pus, și părțile lumitoare până colomează noapte. Dă-ne la toți bucurie, amin, Doamne, slavă ție, la mulți ani să aveți folos de nașterea lui Hristos. La mulți ani să aveți folos de nașterea lui Hristos. Zile senine și fericire la mulți ani să trăiți. Vă fie viața numai lumină și în lumină să dăinuiți. Pentru credință și mântuire la mulți ani să trăiți. La mulți ani să trăiți. Și cine să trăiască mulți ani? Și cine să trăiască mulți ani? Și voi și noi și noi și voi și toți ca noi trăiască mulți ani. Și voi și noi și noi și voi și toți ca noi trăiască mulți ani. Frunzurița de țăraș, ăsta e frunz de păgăraș, cu toții să ne silim, să-l facem să nu greșim. Asta-i crucea crucișa,
Iar limba te vântu câte limbi frunză
Noi știm